Vă dați seama că va fi o problemă să le găsim un loc în Dubiță, dar trebuie mereu să le avem la noi, că noi suntem tentați să mai facem prostii din când în când sau ajungi în situații din astea limită când nu ai de ales. Din păcate am uitat acasă pliculețul cu chimen. Ăla-i dă acel ceva. Cu ăla trebuia început, cu chimenul un pic făcut în ulei. Dacă vin așa, așa pe lungime în cap. E în regulă. Momentan așa rămâne. Dacă apar modificări, să vedeți în clipurile următoare. Salutare, dragilor! Ziua bună la voi, aici Dubițarii motocicliști, De la Lucifer Videographer, Robert și Yasmina. și vă salutăm într-un nou video. O nouă zi, o nouă ieșire, o zi faină de sâmbătă. Astăzi mai avem cât? 12-13 grade. La noapte vin ploile, e 14 februarie, ziua neîndrăgostiților. A fost o săptămână destul de grea la noi cu multă toate. muncă și cu multe activități pe toate fronturile. Și avem și o mică ultimă achiziție pe care o să vă prezentăm imediat ce oprim. Vreau să vă arăt ce mai punem cu noi în Dubiță de acum încolo. Are legătură cu momentul tragic de la Cluj când am rămas împotmoliți. Da. Și suntem aici în zona asta de pădure, la vreo 20 de km de Arad. O să facem de mâncare ceva și ne petrecem ziua în natură un pic. Am zis că poate rămâne peste noapte, dar s-ar putea să plecăm diseară acasă, că vin ploile și... da, urât, arată cantități foarte mari de apă. Da. Și cum suntem iară pe aici prin zone din astea mai împădurite și cu noroi, mai bine mă duc Posibil și să plecăm acasă. mă culc la mine în pat. Ne-am oprit, cum spuneam, în zona asta faină de pădure și să trecem la treabă înainte să facem de mâncare. Încă nu e așa foame. Uite, avem o cutiuță de aproape 6 kg aici. Hai, bănuiți ce-i, nu? Exact. Sunt plăcile alea de tracțiune. Traction boards. În momentul în care rămâi împotmolit prin nisip sau pe zăpadă sau prin noroaie, astea pot fi soluția sau scăparea. Hai să vedem cum arată. Tada! Ce avem aici? Astea cred că schingi de ancorare, oare? Hai afară! Hai cu tata! Sunt destul de mari, au 1,10 m pe 30 și îmi zice acolo 12,5. Uite, au ceva geantă de transport, rezistă până la 10 tone pe ele. O, interesantă geanta, nu m-am gândit că vin cu geantă de transport. Vă dați seama că va fi o problemă să le găsim un loc în Dubiță, dar trebuie mereu să le avem la noi, că noi suntem tentați să mai facem prostii din când în când sau ajungi în situații din astea limită când nu ai de ales. Sau, exact cum am văzut acum 3 zile un clip pe internet din Germania, doi tineri cu un sprinter din ăla mare au salvat situația unui van, unei autorulote de fapt, din alea aproape nivelul unui minibus. Era prins în zăpadă și nu a putut să iasă. S-au chinuit câteva minute bune, dar doar cu așa ceva au reușit să rezolve problema. Am văzut că noi la Cluj acolo am forțat un pic nota, fără să ne dăm seama. Ne-am mai fost acolo pe perioada verii și era ok solul. Am zis, hai că poate și acum putem urca, că nu era pantă mare. Dar din păcate tracțiunea față n-a făcut față
și m-a furat cumva în stânga și am ajuns într-o zonă din aia cu lut, cu pământul la galben, lipicios. Am rămas suspendat pe scut, ca norocul că cu 2 zile înainte am mutat și scutul ăla de la scut motor metalic, de la cei de la Scut Protection, și nu s-au întâmplat pagube. Dar dacă aveam astea la noi, cu siguranță totul mergea mult mai repede, așa ați văzut. Am venit cu cricul, am pus pietre sub și așa mai departe. Sunt faine, robuste. În descriere o să găsiți și links pe produs cu un cod de reducere de 5%. Sunt 3 modele ca și culoare. Găsiți pe roșu, pe varianta de portocaliu și cel mai clasic este pe negru. Prețul este undeva în jur de 55 de euro, cu tot cu reducerea aplicată, deci aia vine undeva puțin sub 300 de lei. Eu zic că la banii ăștia merită să vă procurați așa ceva, să le găsiți un loc undeva. Noi încă nu știm unde să le punem, dar trebuie să ne gândim bine. Și v-am spus, vă poate scoate din necaz sau poate ajutați chiar pe altcineva. Noi de multe ori ne gândim și la treaba asta. Poate nu mie de folos, dar poate poți să ajut pe altul și ai o satisfacție cel puțin la fel de mare ca și când te scoate pe tine dintr-o situație neplăcută. Hai să ne imaginăm o secvență care ar trebui să punem la roată. Uite cât e de fain. Deci vă dați seama cam ce suprafață aveți de contact. În momentul în care vă prinde, poate lua un pic de avans, un pic de avânt. Aici mai avem prezentat un scenariu în care nu rămâi neapărat în pod molit, dar pur și simplu ai de trecut un mic șanț sau ai o denivelare, ceva, și uite ce fain, poți să pui, având 1 metru lungime, totuși dacă e un canal, un șanț, ceva de 50, 60, 70 de centimetri, uite că poți rezolva problema cu ele. Foarte ingenios. Și la ei pe site, ce mai puteți vedea, pe lângă modelul acesta lung, ei teoretic mai au și scurt, dar eu am întrebat și ziceau că nu știu dacă momentan sau nu o să mai fie deloc, dar eu momentan nu am găsit astea scurte, deci doar astea de 1,10 m. Și mai ies astea faine ce îs așa cumva pliabile. Efectiv se închid. Undeva am mai văzut o poză. Aici se văd mai bine iară. Și astea se fac așa rolă, se fac sul. Și astea sunt interesante. După cum putem vedea la pachet, ne vin cele 2 plăci cu ceva chinci să le legi și cu geanta asta faină de transport. Hai că ne punem să le găsim loc, să vedem unde le băgăm în dubiță. Acum ne tot gândim unde să le punem. Și am doar o bănuială, dar până nu scot tot din mașină să-mi dau seama exact dacă merge sau nu, o să le pun clar în husă imediat. Vreau să le pun una peste alta, așa cum vin ele în mod normal. Vedeți ce lățimi au? Uite cât se fac. Uite. Așa. Dar hai să începem de fapt, dacă toți suntem la faza asta, să le și bag în husă. Că să nu le mai iau de 2 ori la mână după aia. Practică husa asta. Bun. Ideea stă în felul următor. Aici, dacă ne uităm la noi cu atenție, vedem că un pic ar mai putea crește în înălțime toată treaba. Așa că vreau să scot bidonul de apă. Asta e pentru apa, cum ar veni, de făcut mâncare, de băut și așa, care momentan e goală. O umplem doar când plecăm undeva. Aici sus avem câteva chestii pe care le-am comandat, dar nu le-am folosit niciodată. E un fel de chiuvetă din asta pliabilă, din plastic combinat cu cauciuc. Asta cred că o să-l ducem sus în casă, că momentan nu știu ce facem cu el. Aici mai avem o butelie din asta. Asta e bățul meu, nu zi la nimeni. Îl pun aici și las vara ușa deschisă să-mi tragă curentul în mașină. L-am găsit undeva și îl plimbăm de 1 an după noi. Bun. Să revenim.
Avem aici un aragaz din ăsta mic, ăsta e mai mult de backup. Ăsta îl folosim așa foarte rar, cu butelie din aia mică. Dar e bine să avem la noi, pe lângă butelia asta. Că tot vine vorba de Vevor. V-am mai spus, vedeți că au panourile astea faine de 200 de W. Toată luna ianuarie a fost în jur de 900 de lei. Nu știu acum dacă mai e oferta sau nu, dar dacă nu, oricum e 1000 de lei. Merită, e fain. Aici avem buteliile pentru aragaz și primus și ceva furtun și ce mai avem pe aici. Astea toate momentan le scoatem. Aici avem apa de duș care e plină, avem 10 litri de apă. Mai avem încă 10 litri care iar e plină. Tot apă pentru duș sau spălat haine. Și acum vine momentul adevărului. Nu cred că încape încă acum așa. Din păcate. Cred că e mai lung. Da, lățimea e bună, dar lungimea nu. Hai să vedem. Revenim când mai facem loc acolo. Am trusa mea de scule de la Iato. Ea e cea mai mare de 200 și ceva de piese. Și mai am ceva apă de parbriz. Hai că vedem. Că nu mai aici undeva pot să le pun, că sincer altundeva chiar nu știu unde. Am scos aproape tot afară și mai încercăm o variantă să vedem dacă vin așa pe lungime în cap. Problema e că mă obturează un pic aici cu panoul, că și ăsta intră super la limită. Dar vreau să încerc ceva, dacă îl bag așa câș. Mai vine după aia? E ok, că asta nu-l folosesc chiar toată ziua, că având două. Asta mi-e mai practic să-l scot de aici. Și ăsta rămâne doar când vreau să le leg în serie și să am mai mult power de la soare. Hai să vedem acum dacă punem cutia asta înapoi, unde a fost ea inițial. Uite așa. Până aici suntem bine. Mai rămâne problema cu trusa de scule, care nu cred că mai intră peste, plus că cu aia o să am de lucru eu zilele astea și o las afară. Cu soluția de geam să o bag eu înapoi în capăt. Înapoi cu asta de 10 litri. Problema e că asta e un pic scapă, mă. La bălângănit. Eu mi-am pus garnitură de gumă, dar o să trebuiască sincer să mă duc să o schimb cu una din asta. Asta e considerată pentru, m-am spus, pentru ape potabile. Și altfel au ele din start garnitura. Nu e mult, nu știu cât e, 15 lei, 17 lei un bidon din ăsta. Și ăsta fiind pentru exterior, i-am pus aici o garnitură de gumă, dar se pare că nu închide cum trebuie. Scapă, vezi? Hai că o lăsăm pe asta mai în spate, o băgăm asta goală acum, numai să vedem cum potrivește. Băgăm și pe asta alta acum, chiar dacă un pic o să se prelingă, o să-i las eu aici un șervețel, ceva să se prelingă în el. Și asta la un moment dat, sincer, aș vrea să o înlocuiesc tocmai tot așa din cauza capacului, că nu strânge foarte bine. Și astea vin deasupra. Dar hai să vedem cum se închide ușa acum de ele. E în regulă. Momentan așa rămâne. Dacă apar modificări, să vedeți în clipurile următoare. Hai să ne punem să facem de mâncare, că sincer mie mi-e foame. Vreau să fac niște cartofi țărănești, sau cum se numesc. Facem o ceapă călită, fierbem cartofii, tăiem cu bulețe, îi punem în tigaie cu ceapa
Și chiar la final îi punem un pic de ardei din asta așa, paprika, boia afumată. Și mai avem la noi o bucățică de varză. Tăiem lângă și mâncăm așa. Cât să stăm un pic în natură, după aia mergem acasă. Hai să ne apucăm. Înainte să bag trusa de scule înapoi, că v-am zis, uite ce cărăm după noi. Mă, sperăm să nu avem nevoie prea des, dar și dacă ai, ești acoperit. Altfel pleci de acasă așa. Eu să trebuiască acum zilele astea iară să folosesc pentru smart ceva în spate acolo la sistemul de șpriț, de parbriz, de luneta din spate. Trebuie să desfac pe acolo și de-aia trebuie să o las la îndemână. Că îmi trebuie ceva imbusuri, chestii trestii. Am terminat cina, dragilor. Cum spuneam, cartofii aia numiți țărănești, că cu ceapă călită. Am făcut și o salată de varză cu un pic de ulei cu sare, piper. Carne, nu. Din păcate am uitat acasă pliculețul cu chimen. Ăla îi dă acel ceva. Cu ăla trebuia început, cu chimenul un pic făcut în ulei. Dar nu-i problemă, că e perfect și așa. Din păcate soarele s-a dus după nori. S-a lăsat și frigul. Bun, mâncăm până e cald. Din păcate am verificat încă o dată vremea, da, vine ploaia la noapte. Așa că o să mergem imediat acasă. Dar ne-am bucurat de ziua asta faină, un pic am ieșit la aer. Mergem acasă, continuăm cu lucru, cu editatul, cu ce mai avem noi de făcut. Sperăm că v-a plăcut și acest mini episod. Sperăm că vă plac și acele plăci de tracțiune și poate o să vă achiziționați și voi, dacă, bineînțeles, considerați că o să faceți nebunii vreodată. Noi nu știm în ce situație o să ajungem, pentru că o să facem destul de multe drumuri cu Dubița. Încă n-am reușit, v-am zis să facem. Vă spuneam în clipul anterior că mergem să-i facem teoretic săptămâna viitoare, dacă totul merge bine, distribuția și electromotorul. Mai mult preventiv, să nu avem probleme pe viitor, pentru că au mici sunete deja acolo. Ciao, dragilor, ne vedem curând. Like, comment, subscribe. Ciao! Ciao.